dată pentru că, ca de multe ori, Gabriel Iliceanu a avut ideea să ne pomenim la oaltă. E adevărat, în jurul unei teme care ne interesează, ne preocupă și ne exasperează adeseori pe toți trei. Prima mea reacție a fost să vezi acum ce o să pățim când o să apărăm toți trei, trei păsiști siniștri, hrăniți cu vile, automobile, posturi și traduceri și călătorii străinătate de fiara regimului trecut. Asta e, acum vom purta cu noi acest stigmat, mai rău chiar decât comunismul, care pare totuși să se relativizeze. De ce trebuia scris această carte totuși? De ce? Eu sunt recunoscător lui Gabriel că a avut ideea. Am văzut de curând film făcut de BBC, un film documentar, fac filme foarte bune documentare. Era despre căderea zidului Berlinului și despre RDG în general, cum arătau lucrurile RDG. Filmul avea un comentator, un domn în vârstă, foarte drăguț, care în timpul lui Hitler fugise din Germania împreună cu familia lui, stătuse în Anglia și se reîntorsese în Germania de Est, după război, gata să pună umărul la un regim care eliberase lumea de fascism. Omul era inteligent, competent, trăise lucrurile, pusese umărul la construirea regimului din RDG și în timpul filmului se reaminteau toate ororile care s-au petrecut acolo în intervalul cu pricina. Arestări, turnătorii, oameni omoriți care încercau să treacă. Noi nu ne dăm seama ce a însemnat instalarea zidului. Noi nu ne dăm seama cum s-au petrecut lucrurile, că depinde oameni care noaptea cu pricina se întâmpla să fie la o mătușe în partea iralta orașului sau la un cinematograf sau la un restaurant, n-au putut să mai întoarcă. Așa au arătat lucrurile. Ei bine, domnul ăsta care era un foarte bun interlocutor, dar fusese parte a nomenclaturii de rang 2 a regimului, la sfârșit, după ce ni se arată toate drăcovenile de care vă spun, i-a întrebat, dacă ați fi din nou tânăr, ați mai lua odată lucrurile de la început? Și el, cu o lacrimă în ochi, a spus da. E de-aia trebuie publicat o carte de asta, ca să vedem dacă, într-adevăr, așa ceva merită luat de la început. Gabriel a vorbit de ignoranța pe care mult deja o au față de ce se întâmpla atunci. E și greu să o dizolvi, pentru că nu poți transmite experiențe private. Nu poți să, când ți-e frică, nu poți să explici cuiva că ți-e frică dacă lui nu e frică sau nu i-a fost niciodată. Când te doare un dinte, nu poți să spui, știi, mă doare un dinte și să stârnești o simpatie care să echivaleze cu durerea ta. Nu poți să spui unui om de azi, crescut în condiții relativ normale, că trebuie să vorbești la telefon în baie, dând drumul la apă, ca să nu se audă ce vorbești. Pare o nebunie. E și ignoranța de aici, dar și e și ignoranța din străinătate, îmi permit să spun. Am însoțit odată pe președintele de atunci al țării, dar într-o vizită în Franța, în 98-99, și am avut onoarea să întâlnim pe președintele Academiei Franceze, domnul Maurice Druon, cel cu regii blestemați, un mare autor. Și ne-a întrebat cum era sub comunism, am scâncit și noi câteva lucruri și a spus, bine, dar de ce nu-i dădeați în judecată? Deci despre asemenea lucruri e vorba când vorbim de comunism. Acum, mai am de spus doar două lucruri, de fapt unul singur. În cartea asta veți găsi multe citate din operele clasicilor, ale lor și ale celor din jurul lor. O să vi se pară uluitoare. Nimeni nu le mai citește, nimeni nu le mai știe și când unele din ele le-am pomenit pentru prima oară, am avut prieteni mai în vârstă care îmi spuneau, mai în vârstă și cu o experiență de tinerețe de stânga și care încercau să-și salveze tinerețea rămânând consecvenți. Și îmi spuneau, dragă, da, recunosc, citatul e cam tare, dar l-ai scos din context. Acum, chestia sau contextul e de o finețe analitică care depășește brutalitatea citatelor, după părerea mea. Vă dau un singur exemplu.
un citat din Nu, am să citesc doar din Bakunin un citat. În această revoluție va trebui să-l trezim pe diavol în sufletul oamenilor, să atâțăm patimile cele mai josnice. Omul e sincer, nu există aici ascunzișuri. Să spune exact ce se vrea. Și în privința asta vorbim de o virtute. Acum spuneți-mi și mie, ce fel de context poate salva această frază de monstruozitatea ei? Adică în ce context o afirmație de tipul trebuie să stârnim cele mai joasnice pasiuni în oameni poate deveni drăgălașă sau nuanțată? Sau când ne va veni rândul Marx, nu ne vom deghiza terorism. Gândiți-vă la un context care face din această declarație prietenoasă o declarație acceptabilă. Ca să nu mai vorbesc de Jean-Paul Sartre, în 1972, când toată lumea știa ce se întâmplase în Uniunea Sovietică, într-un interviu, într-o revistă din Franța, a spus așa: cei care se opun comunismului trebuie lichidați. Nu e suficient să-i băgăm în pușcării, pentru că din pușcării mai poate să iasă. Trebuie împușcați. Jean-Paul Sartre, o glorie a culturii universale. Nimeni nu se leagă de el pentru vorbe de tipul ăsta. De-aia, asemenea cărți trebuie scrise.